Definirea articole. Se realizează modulul definirea articole, fereastra introducere, modificarea articole. În partea dreaptă observăm toate tipurile de articole pe care Viscount-ul le utilizează. Noi, în prima fază, vom utiliza articolul de tip normal, cel mai des întâlnit. Observăm de asemenea că în partea stângă sunt foarte multe câmpuri care sunt cu valori implicite, deci sunt deja completate. Am utilizat pentru o completare rapidă butonul implicit. Acesta se utilizează în situația în care avem articole care au aceleași valori comune și ca atare înregistrăm valorile implicite în fiecare câmp și ele se vor regăsi ca atare la definirea celorlalte articole. După ce am înregistrat valorile comune, înregistrăm cheia de articol. Luăm situația în care cheia de articol o putem defini normal articol, denumirea. Cea care se găsește în tipăritură. Sinteticul este un cod de sortare care permite crearea de grupe în indexul articolelor. Analiticul, atât analiticul cât și sinteticul pot fi înregistrate ca atare sau pot fi căutate într-o listă și asociate fișei articolului. Pe același principiu este și analiticul. Este o altă formă de grupare care poate fi utilizată în raportare și analiză. Denumire externă. Denumirea externă este utilizată pentru situația în care articolul trebuie scris într-o altă limbă decât cea română pentru documente de export. Unitatea de măsură este unitatea de măsură a cantității în documentele de vânzare, kilograme, metri pătrați, bucăți. Greutatea reprezintă greutatea în kilograme a unității unui articol. Volumul reprezintă volumul unei unități al articolului. Informații privind depozitul reprezintă depozitul implicit, depozitul ca opțiune implicită în care va fi depozitat articolul. Localizare reprezintă localizarea articolului în depozit. În situația în care depozitul are mai multe locații, se poate înregistra locația la intrare și la ieșire din depozit. Codul de bare, numărul codului de bară al articolului. Fișier reprezintă numele fișierului aferent fișei de articol. Fișier imagine reprezintă numele fișierului imagine asociat fișei de articol. Codul de reducere reprezintă baza tabelului de reducere pentru agenți. De asemenea, este utilizat ca listă de preț. Reducere reprezintă reducerea promoțională curentă. Prețul de vânzare reprezintă prețul de vânzare în lei sau oricare altă monedă. În plus, față de acest preț, articolul, așa cum am amintit anterior, articolul poate avea și alte liste de preț. Prețul ultimei cumpărări reprezintă prețul articolului la ultima achiziție și data la care a fost achiziționat. Data ultimului inventar reprezintă ultima dată la care s-a actualizat soldul articolului prin intermediul documentului. Actualizare după inventar. Așa se numește documentul. Valoare stoc. Prețul unei unități pentru un articol în RON în urma calculării valorii stocului. Evaluare cost producție. Reprezintă prețul articolului care este tatăl unui arbore de produs și data la care s-a calculat. Prețul import cu taxe reprezintă
prețul de achiziție al unui articol cu toate costurile vămuirii pentru produsul importat. Cantitatea în ambalaj reprezintă numărul de unități într-un ambalaj. Cont de stoc și sau cheltuială pentru intrări de bunuri și servicii. Pentru intrarea de bunuri și servicii vor fi asociate anumite conturi cu care se identifică, respectiv conturi de stoc, conturi de cheltuieli, conturi de imobilizări. Menționăm toate conturile, atât de stoc venituri, cât și cele de venituri, le sunt asociate, tuturor conturile sunt asociate coduri de jurnal. Contul de venit, cu TVA, pentru vânzarea de bunuri și servicii, cu TVA, în care cel care livrează este plătitor de TVA. Pentru situația în care cel care livrează venituri fără TVA, pentru situația în care cel care livrează bunuri și servicii este neplătitor de TVA. Cota de TVA este cota care poate fi asociată articolului, cota de TVA pe care poate fi asociată, la în cazul nostru 9%. În continuare, vom prezenta ce înseamnă fiecare articol dintre cele enumerate mai jos. Articol de tip înseriat este un articol cu serie unică, este utilizat în special în documentele de vânzare, cumpărare și în producție. Articolul de tip contor este un articol care include un contor după care facturează clientul. De exemplu, contorul unei mașini de copiat. Multiplicatorul, articolul multiplicator, este acel articol pentru care cantitatea se calculează ca un multiplu al mai multor factori. De exemplu, cheresteaua se calculează ca multiplu al lungimii, lățimii și grosimii scândurii. Articol de tip lot este articolul produs într-o serie, de exemplu medicamente. Pentru aceste articole se pot trece și data de valabilitate. Articolul localizare. Articolul localizare reprezintă acel articol căruia îi se poate asocia adresa sau locația într-un depozit. Articol de tip data expirării sau data de valabilitate. Acest articol este utilizat pentru produse în serie și pentru care termenul de valabilitate, de exemplu produse alimentare, este foarte important. Calculul zilei de închiriere. Acest articol este destinat utilizatorilor care închiriază diverse bunuri, mașini, camere de hotel. Articolul de tip matriță este un articol care se referă la aceeași familie cu același preț. Luăm o situație. Pentru matrița unidimensională, să zicem un creion cu diverse culori. Pentru matrița bidimensională, un tricou cu culori și dimensiuni diferite. Pentru optimizarea și planificarea aprovizionării, se utilizează informațiile din fereastra informații aprovizionare, pe care le vom prezenta bucată cu bucată. Unitatea de măsură pentru cumpărare este unitatea, în cazul achizițiilor, în situația în care unitatea de măsură la achiziție e diferită față de cea la vânzare. De exemplu, cumpărați textile la kilogram și vindeți la metru. Cantitatea minimă de cumpărare.
reprezintă cantitatea pe care o vinde furnizorul. De exemplu, merele se vând în lădițe de 20 de kilograme. Taxe vamale, așa cum spune și titlul, taxe vamale de import. Stoc maxim reprezintă cantitatea maximă care ar trebui să fie pe stoc. Nivel minim sau stoc minim reprezintă cantitatea minimă la care, odată ajuns, trebuie să comandați de la furnizor. Durata de producție și aprovizionare reprezintă perioada de timp necesară producerii sau livrării mărfii de la data comenzii articolului. Cost deficit reprezintă pierderea înregistrată ca urmare a lipsei articolului. Cerere zilnică reprezintă cantitatea ieșită zilnic din stoc în medie. Cerere lunară, cantitatea ieșită lunar în medie. Abaterea de la normal reprezintă deviația standard a necesarului. Cu alte cuvinte, reprezintă cu cât reprezintă situația în care am deviat de la necesarul care este permanent. Adică cât am deviat de la cerința zilnică, mai bine zis. Perioada maximă de depozitare reprezintă termenul maxim reprezintă termenul maxim la care un articol trebuie scos de la raft. Costul de depozitare reprezintă costul pe zi pentru depozitarea unei unități. Revenind în meniul principal, observăm în partea de sus 5 butoane. Acestea sunt posibilități de accesorizare a ferestrei articole, fișei de articol, cu acele informații pe care noi le considerăm utile a fi la îndemână atunci când definim un articol. Printr-un click dreapta ne apare o fereastră în care selectăm acele meniuri care ne sunt utile și nu trebuie să le căutăm fie în rapoarte, fie în alte situații. Le accesorizăm rapid și în momentul în care tastăm butonul, ne apare respectiva fereastră. Acest lucru este valabil pentru toate cele 5 butoane. De asemenea, programul ne permite o facilitate bună în sensul că ne permite să vizualizăm un articol individual, un grup de articole sau toate articolele. De asemenea, articolul poate fi vizualizat cu statusul corespunzător, articol activ sau articol inactiv. În continuare vom defini un articol de tip matriță bidimensional. Am înregistrat cheia de articol T001, îl denumim tricou. Celelalte câmpuri sunt deja cu valorile implicite, așa cum am amintit, la articol normal. Selectăm articolul matriță. După care mi-apare o altă fereastră, definiție matriță. Așa cum am zis, matrița poate să fie unidimensională, adică doar pe o dimensiune, sau bidimensională pe 2 dimensiuni, adică 2 dimensiuni și informații. Să zicem mărime, culoare, mărimea, să zicem L. Mărimea L de la 148 la 158. Întrucât noi în primă fază am selectat doar o singură linie, atunci când am
început să definim matrița, ne-a apărut o singură linie. Dacă dorim mai multe linii, tastăm corespunzător. Zicem linia, deci L, XL și XXL. Treptat informațiile legate de mărime. Urmează informațiile legate de culoare. Să zicem culoarea albă, culoarea verde și culoarea galbenă. Le trecem indicativele. Culoarea alb, verde și galben. În acest fel putem vizualiza cum arată articolele de tip matriță. În partea stângă, la cheie de articol, cheia tatălui, L de la lungime și A de la alb. Tricou 158 alb. Așa apare un articol de tip matriță. Acum dăm actualizare și ieșim din meniu. Revenind în fereastra principală, observăm toți fiii atașați tatălui. În partea dreaptă observăm inclusiv denumirea fiului în matriță. Și el apare cu denumirea tricou 148-158 alb. Cheia de cont de care am vorbit.